Bună ziua, dragilor! Bine ați venit pe canalul meu Delicatese Eli! Astăzi vă invit să facem împreună un colac dulce care se folosește în zona mea natală ca turtă de moț. Rămâneți lângă mine pentru a vedea ingredientele necesare și modul de preparare. Pentru maia avem nevoie de 30 de grame de drojdie proaspătă sau 10 grame de drojdie uscată, 2 linguri de făină, 50 de ml de lapte călduț și o linguriță de zahăr. Pentru aluat avem nevoie de maiaua pregătită din ingredientele de dinainte, 1 kg de făină cu 10% proteină, 250 de ml de apă călduță, 150 de ml de lapte călduț, 2 de mărime medie, 120 de grame de zahăr alb, 50 de ml de ulei vegetal, 50 de grame de unt topit și răcit, o linguriță de extract de vanilie, opțional coaja rasă de la o lămâie și 3 lingurițe de sare. Pentru a unge colacul avem nevoie de un ou plus o lingură de lapte. Acestea sunt toate ingredientele de care avem nevoie, așa că haideți să ne apucăm de treabă. Primul pas pe care îl facem este să cernem făina, nu doar pentru impurități, ci și pentru a fi mai aerată. În felul acesta, colacii vor fi mult mai pufoși. Un alt lucru foarte important este ca toate ingredientele să fie la temperatura camerei. După ce am cernut făina, următorul pas este să pregătim maiaua. Punem într-un bol încăpător drojdia proaspătă sau 10 grame de drojdie uscată, o linguriță de zahăr care ajută la activarea drojdiei, 50 de ml de lapte călduț și 2 linguri de făină. Amestecăm bine toate ingredientele și le lăsăm să se odihnească 5 minute pentru activarea drojdiei. După 5 minute, drojdia este activă, așa trebuie să arate. Facem o gropiță în grămăjoara de făină și adăugăm maiaua. Peste laptele călduț adăugăm zahărul, coaja rasă de lămâie și extractul de vanilie. Amestecăm bine ca să se dizolve zahărul și le adăugăm peste făină. Aveți grijă cu ingredientele lichide, nu trebuie să fie fierbinți pentru că vor omorî drojdia. Adăugăm și apa călduță. Ouăle le vom bate puțin și le adăugăm și pe ele. Sarea o vom pune pe margine ca să nu intre în contact direct cu drojdia pentru că îi va încetini fermentarea. După ce am amestecat ingredientele, începem să frământăm și adăugăm uleiul și untul puțin câte puțin. Următoarea cantitate de ulei sau de unt o adăugăm doar în momentul în care am incorporat-o pe cea de dinainte. Ungem masa de lucru cu puțin ulei și transferăm aluatul pe ea pentru a-l frământa mai bine. Frământarea de mână nu trebuie să depășească mai mult de 20 de minute, pentru că aluatul va deveni foarte pufos și va duce la deformarea colacului. Dacă frământați la robot, 10 minute de frământare sunt suficiente. După aproximativ 15 minute de frământare, aluatul este elastic și neted. Ungem un bol cu ulei și punem aluatul la dospit până își va dubla volumul, aproximativ o oră.
După ce am lăsat aluatul la dospit până și-a dublat volumul, îl vom scoate pe masa de lucru unsă cu puțin ulei și îl frământăm puțin ca să eliminăm bulele de aer formate la dospire. Cântărim aluatul și îl vom împărți în funcție de greutatea pe care o are. 300 de grame voi rezerva pentru centrul colacului. Cealaltă cantitate de aluat o voi împărți în 7 părți egale. Gramajul pe care îl vedeți în imagini este doar orientativ. La dumneavoastră cu siguranță va fi altul, în funcție de câtă făină a intrat la aluat. Cântărim fiecare bucată în parte și formăm 7 mingi de aceeași mărime. Ultima minge o vom tăia pe jumătate și formăm din ea 2 mingi mai mici. Acoperim mingiuțele cu folie de plastic și le lăsăm să se odihnească 5 minute. După 5 minute, aluatul s-a relaxat și putem să lucrăm cu el mult mai ușor. Pe fiecare mingiuță în parte o aplatizăm cu palma, o rulăm și o sigilăm la capete. Așezăm palmele pe centrul ruloului, îl rotim pe masa de lucru unsă cu puțin ulei. Întindem rulourile pe rând, doar atâta cât ne permite. Nu le vom forța pentru că se vor rupe. După ce am ajuns la dimensiunea dorită, le pudrăm cu puțină făină și le unim la un capăt. Eu le-am întins aproximativ 95 de centimetri. Voi face o împletitură foarte simplă de 3, dar dublă. Cele 2 capete din stânga le ducem pe deasupra peste cele 4. Continuăm în felul acesta până terminăm împletitura. Această împletitură de 3 o găsiți și la pasca cu brânză, dar în forma simplă. O să vă las linkul sub filmuleț. Tăiem capetele și așezăm împletitura pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. Eu am folosit o tavă rotundă cu diametru de 36 de centimetri. Unim capetele împletiturii și le strângem bine ca să nu se desprindă la cuptor.
Din aluatul pe care l-am rezervat pentru centru, tăiem o parte mică din care vom forma o plasă. Bucata cea mare o frământăm puțin și formăm bila care va fi centrul colacului. Bucata cea mică o nivelăm puțin și o întindem cu ajutorul sucitorului pe masa pudrată cu puțină făină. Pudrăm aluatul cu făină și îl tăiem cu ajutorul unui cuțit special. Dacă nu aveți un astfel de cuțit, se poate tăia și cu un cuțit normal, dar este mult mai greu. Desfacem plasa cu grijă și o așezăm pe bola care va fi centrul colacului. Tăiem plasa care este în plus și așezăm bola în centrul colacului. Acoperim cu un prosop ca să nu se usuce și continuăm cu împletitura de 2 capete. Aceste șnururi le voi întinde ca și pe celelalte, aproximativ 95 de centimetri. Pudrăm șnururile cu puțină făină și le răsucim unul peste altul, începând de la jumătatea șnurului. Așezăm împletitura pe margine și o prindem bine la capete ca să nu se desfacă la cuptor. Pentru a-i da o culoare plăcută la colac, batem un ou cu puțin lapte și ungem colacul cu acest amestec. După cum ați văzut, nu am lăsat colacul adospit după ce am terminat împletiturile. La mine este foarte cald și a crescut suficient până am terminat toate împletiturile. Coacem colacul la cuptorul preîncălzit la 170 de grade pentru aproximativ 35 de minute. Între timp vom pregăti florile pe care le vom pune pe colac. O să vă las linkul cu rețeta de flori jos sub acest filmuleț. După 35 de minute, colacul este aproape copt. Îl voi scoate de la cuptor și îl voi decora cu florile pregătite. Pentru a lipi florile pe colac, le vom unge cu albuși de ou. La fel vom unge și colacul unde le vom așeza. După ce punem florile pe colac, îl vom da din nou la cuptor pentru aproximativ 15 minute. De data aceasta vom folosi programul cu ventilator și vom coborî temperatura la 160 de grade Celsius. După aproximativ 15 minute, colacul s-a copt suficient și îl voi scoate de la cuptor. Pentru a-i da luciul la colac, vom face un sirop din 2 linguri de apă și o linguriță de zahăr și ungem colacul cu el. Acoperim colacul cu un prosopel și îl lăsăm așa 10 minute. Dacă rezistați, lăsați-l să se răcească complet pe un grătar. Haideți să-l rupem să vedem și cum arată în interior. După cum vedeți, este foarte pufos și are un miros atât de plăcut încât nu ai cum să reziști ispitei. Dragii mei, aceasta a fost rețeta mea de astăzi, sper din tot sufletul să vă fie de folos. Dacă vă plac rețetele mele, nu uitați să vă abonați la canalul meu, este gratis, și să activați clopoțelul pentru a nu pierde niciuna dintre rețetele mele. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine și vă aștept cu drag și la următoarele rețete.
La revedere!